Vom deschide Sfânta Scriptură, Luca, capitolul 14, începând cu versetul 15, pagina 1009 în Sfânta Scriptură. Luca, capitolul 14, începând cu versetul 15. Unul din cei ce ședea la masă cu el, când a auzit aceste vorbe, i-a zis: ferice de acela care va prânzi în împărăția lui Dumnezeu. Și Iisus i-a răspuns: un om a dat o cină mare și a poftit pe mulți. La ceasul cinei a trimis pe robul său să pună celor poftiți: veniți, căci iată că toate sunt gata. Dar toți, parcă fuseseră vorbiți, au început să se dezvinovățească. Cel din tâi a zis: am cumpărat un ogor și trebuie să mă duc să-l văd, rogu-te să mă ierți. Și altul i-a zis: am cumpărat 5 perechi de boi și mă duc să-l încerc, iartă-mă, te rog. Și altul i-a zis: tocmai acum m-am însurat și de aceea nu pot veni. Când s-a întors robul, a spus stăpânului său aceste lucruri. Atunci stăpânul casei s-a mâniat și a zis robului său: du-te de grabă în piețele și ulițele cetății și adu-i aici pe cei săraci, ciunci, orbi și șchiopi. La urmă, robul a zis: stăpâne, s-a făcut cum ai poruncit și tot mai este loc. Și stăpânul a zis robului: ieși la drumuri și la garduri și pe cei ce veți găsi, silește-i să intre ca să mi se umple casa, căci vă spun că niciunul din cei poftiți nu va gusta din cina mea. Amin. Doamne, mulțumim de acest cuvânt de încurajare, mulțumim că suntem invitații tăi, mulțumim că suntem prezenți la cina ta și dorim, Doamne, să dovedim lucrul acesta printr-o viață trăită în ascultare de voia ta și de cuvântul tău. În numele tău ne-am rugat în veci. Amin. Amen. Luați locurile. Înainte să vorbesc din cuvântul Domnului, a vrea să aduc un anunț important pentru biserica locală. Weekendul următor avem un oaspete deosebit, un frate cunoscut, un frate păstor. Este vorba despre fratele Gog Lazar, sau Lazar Gog, cum știți unii. Sâmbătă, în locul acesta, sâmbătă va fi de la 10 dimineața până seara la 5, fratele Lazar Gog ne va vorbi despre vremurile din urmă, escatologie. Așa că vă așteptăm. Studenții, eclesia și nu numai, și biserica, sunt locuri multe aici. Haideți să stăm în jurul Evangheliei și să fim încurajați prin fratele Lazar Gog. El va sluji și duminică dimineața și duminică seara, va fi cu noi duminica viitoare, așa că invitați prieteni la casa Domnului, căci cuvântul Domnului va fi clar. Amin. Noi suntem copiii Domnului și ar trebui să fim interesați mai mult de istoria mântuirii, am putea spune. Zilele acestea și de fapt anul 2022, dacă privim în istoria umană, în istoria pe care cu toții o trăim, s-au întâmplat multe evenimente și nu vreau să vorbesc despre ele, dar știm că sunt războaie, a fost încă consecințele pandemiei sau vaccinului și multe alte tensiuni politice, probleme financiare și chiar în țara aceasta, în Anglia, în care locuim, a murit regina și multe alte lucruri. Asta este istoria umană. Dar noi, ca și biserică, noi trăim în istoria lui Dumnezeu, istoria mântuirii. Și noi suntem interesați mai mult de ceea ce Dumnezeu în planul său de mântuire, și El are evenimentele Lui și El are biserica care nu face altceva decât trăiește în această istorie a salvării. Și tu și eu suntem interesați mai mult de planul lui Dumnezeu, de felul în care El vrea să ne pregătească pentru venirea Lui. Asta este evenimentul mondial, dumnezeiesc, pe care biserica l-așteaptă, a doua venire a lui Hristos. Și când El va veni, atunci speranța noastră se va transforma în împlinire, promisiunea în împlinire, realitatea
mântuirii va fi pentru noi o eternitate, glorie lui Dumnezeu. Suntem în perioada sărbătorilor și au fost multe, spunem, cine, cu alte cuvinte, multe mese, multe întâlniri în familie în care cu toții am stat în jurul mesei, în special în familie, chiar și în biserică, aseară, azi noapte, pe la 1:30, m-a durut că eu ca păstor a trebuit să dau afară frații din biserică. Încă stăteau la agapă, la masă. Masa ne adună. Deci masa în Biblie, Dumnezeu ne încurajează să înțelegem că masa are un scop în sine și pe lângă faptul că rănește trupul acesta, nu vreau acum să merg în direcția aceasta, dar trebuie să înțelegem că noi, ca și copii ai Domnului, suntem oameni spirituali, nu-i așa? Și cineva îmi spunea, uite, vai de voi, pocăiți, că și voi țineți Revelionul. Și am zis, fals! Noi nu ținem Revelionul, noi ne adunăm împreună la masă, în care adunând împreună, noi facem totul în numele Domnului, pentru gloria Domnului și Domnul primește toată slava și gloria și noi când ne adunăm împreună vorbim despre Domnul. Sper că la mesele voastre v-ați încurajat spiritual, sper. Amin. Tinerii mi-au zis că au jucat jocuri spirituale. Sper că a fost slavă Domnului. Hai că nu vreau să merg în direcția aceasta, ci vreau să aducem în atenție pasajul pe care l-am citit și vreau să am câteva gânduri de aici, o pildă. Această pildă are multe însemnătăți și probabil că ceea ce vă spun eu, poate pentru unii, se pare un pic încordată, dar eu cred că cuvântul lui Dumnezeu se, putem spune, împlinește prin Hristos. Și anume, haideți să vedem aici ceea ce spune însuși Iisus Hristos. Spune așa Iisus, ferice de acela care va prânzi în împărăția lui Dumnezeu. Și Iisus i-a răspuns, un om a dat o cină mare și a poftit pe mulți. Amin. Asta ne spune un singur lucru, și anume, Iisus spune că central în împărăția lui Dumnezeu este o masă. Deci masa în sine e ceva dumnezeiesc. Deci El a venit pentru ca El să ne dea această masă. El este Cel care inițiază această masă. Deci cine este omul acesta care a dat o cină mare? Este însuși Iisus Hristos. Glorie lui Dumnezeu. Și vedem că acest om, acest Dumnezeu, în primul rând vorbește aici despre pregătirea de la masă. Și noi știm, fiindcă avem Biblia, Cuvântul Dumnezeu, noi știm că în Vechiul Testament nu este altceva decât pregătirea pentru această masă. Sau este mesajul pe care omul acesta, Iisus, invită națiunea Israel la cina lui. Cu alte cuvinte, tot Vechiul Testament nu face altceva decât ne vorbește despre pregătirea acestei cine lui Dumnezeu, acestei mese. Noi de obicei spunem că în Vechiul Testament nu vedem altceva decât promisiunile, prototipul, umbra, simbolurile mesianice și totul vorbesc despre Mesia. Ceea ce vreau să spuneți de asemenea, că în Vechiul Testament de asemenea ne vorbește foarte clar și foarte mănunțit despre această cină, despre această, putem spune, am putea spune zi. Se spune foarte clar că ziua este cunoscută, așa spune, la timpul cinei. Deci profeții, oamenii lui Dumnezeu au prevestit și au vorbit despre această cină. Glorie Domnului! Și haideți foarte pe scurt să ne aducem aminte câteva, putem spune, imagini din Vechiul Testament care vorbesc despre cina mesianică. Ne gândim la Melchisedec. La Melchisedec, care spune că a venit înaintea lui Avram, cu ce a venit? Cu pâine și vin. Dacă
privim aceste bucate care vin la masă și pe care și noi le folosim, nu bem vin, dar știm că are o însemnătate, vorbesc și simbolizează nu altceva decât masa Domnului Iisus Hristos, gloria lui Iisus. Și cu siguranță masa cina și de taină. Ajungem și aici. Apoi, însuși, Iisus spune în Ioan, în capitolul 6, nu este timpul acum, el interpretează și spune de fapt că mana pe care Dumnezeu a dat-o copilului Israel, nu este altceva decât pâinea lui Dumnezeu. Și această pâine simbolizează pe cine? Pe Iisus Hristos, gloria lui Iisus, că El este pâinea. Pâinea care trebuie servită la masă, glorie Domnului. Apoi, dacă privim la Avram, știm cu toții că în ascultare de cuvântul Domnului, spune că a ascultat întocmai și a dus ca jertfă pe fiul său Isaac. Nu s-a întâmplat, dar ascultarea și simbolurile atitudinii sale vorbesc despre jertfa mesianică. Glorie lui. Și nimic altceva nu vorbește mai clar decât experiența, am putea spune, Paștelui, pe care în Vechiul Testament îl găsim în Exod, capitolul 12, nu citesc acum, știm acel lucru când copiii lui Israel au fost duși din Egipt cu braț puternic, unde? În țara Canaanului, nu-i așa? Și în ultima urgie, Dumnezeu îi spune lui Moise ce să facă, să ia un miel și cu sângele mielului să ungă ușor ușii, că atunci când va veni îngerul morții, copiii lui Dumnezeu să fie scăpați de moarte. Și noi știm, haideți să fim conștienți, noi știm că atunci când îngerul morții a venit în fața caselor israeliților, ceea ce a văzut acel înger nu a fost altceva decât sângele mielului, decât pe Iisus Hristos, mielul pascal, viața lui Iisus, era acolo pe ușii, ori ușii. Aleluia! Asta trebuie și noi să înțelegem, că noi, ca și copii ai Domnului, protecția sângelui lui Iisus Hristos și astăzi stă pe ușorii ușii vieților noastre și suntem păziți de puterea Lui, de cuvântul Lui, de harul Lui, glorie Domnului. Și de aceea am vrea să vedem că și această națiune, întotdeauna când au sărbătorit Paștele, a fost o sărbătoare, un praznic obligatoriu pe care această națiune, de-a lungul anilor, au împlinit cu sfială și întotdeauna familia, tatăl avea datoria să spună copiilor că noaptea aceea nu a fost altceva decât Dumnezeu i-a scăpat cu viață și i-a mântuit. Ne gândim acum în perioada Domnului Iisus Hristos. Nu de mult, fratele Manu a vorbit puțin despre sistemul jertfelor și nu vreau vorbesc despre asta foarte mult, dar pe vremea Domnului Iisus Hristos, Paștele erau două evenimente. Unul era perioada în care mielul era, putem spune, jertfit, unde era dus la templu, preotul sacrifica mielul pascal și apoi acel miel pascal era dat familiei care le-a dus ca jertfă. Și familia spunea că în ziua 14-lea Nisan, familia era împreună, părinții și copiii, și în timp ce mâncau din acel miel sacrificat, din acea jertfă de la templu, părinții povesteau, ce povestea? Ce s-a întâmplat în Exod, cum Dumnezeu i-a eliberat și le-a dat identitate ca și națiune și i-a scăpat prin sângele mielului. Glorie Domnului! Asta este, am putea spune, pregătirea pe care o vedem aici pentru această masă, ca ei să prânzească la cina pe care Iisus a adus-o prin venirea sa. În al doilea rând, vedem prezența lui Iisus acum 2000 de ani, în scena istoriei, nu este altceva decât evenimentul
Deci cina Domnului este un eveniment în care este împlinirea, am putea spune, acestei cine în mod, în mod fizic, în mod spiritual, dar în mod fizic. Îmi place mult ceea ce spune aici, de fapt, pentru că aminte în Epistola către Ioan, spune așa, Ioan, spune așa, 1 Ioan 1:2, spune că pentru că viața a fost arătată și noi am văzut pe Hristos și mărturisim despre ea și vă vestim viața veșnică, viața care era la Tatăl și care ne-a fost arătată. Deci ceea ce am văzut, ceea ce am auzit, ceea ce vă vestim vouă și ca și voi să aveți părtășie și părtășia voastră este cu Tatăl și cu Fiul și cu Duhul Sfânt. Vreau să spun aici că Ioan vorbește despre această relație istorică dintre el și Mântuitorul, ca și, am putea spune, întruparea dumnezeirii, vorbește aici. În momentul cinei, știm că Iisus, în timp ce evreii prăznuiau Paștele, Iisus cu ucenicii spune că în camera de sus și el prăznuia Paștele cu ucenicii săi. Și noi știm că în porunca pe care Dumnezeu le-a dat-o copilului Israel, vorbește despre amintirea ceea ce Dumnezeu a făcut atunci, în Exod. Dar Iisus le spune ucenicilor săi, aici este Iisus profetul, înainte ca să se întâmple, este vorba despre evenimentul morții și învierii sale. Și anume, Iisus spune despre cina cea de taină. Noi citim acestea versete și le știm, nu vreau acum să le citesc. Spune că Iisus le spune clar ucenicilor că eu sunt mielul pascal. El spune, parafrazez, spune că vă aduceți aminte de mine, de trupul meu. Și, de fapt, explică foarte clar lucrul acesta. Hai să citim, știm acel verset din 1 Corinteni. Spune așa, capitolul 5, spune așa, măturați aluatul ce vechi ca să fiți o plămădeală nouă, cum și sunteți, fără aluat, căci Hristos, Paștele nostru, a fost jertfit. Să prăznuim, dar praznicul nu cu un aluat vechi, nici cu un aluat de răutate. Deci vorbim aici despre Paștele, despre Hristos, camenul pascal. Vorbim aici despre un praznic vechi și un praznic nou. Deci, vedem aici despre o masă veche, masa pascală a Vechiului Testament și masa nouă, masa lui Hristos, cina pe care Hristos oferă prin viața, moartea și învierea lui Iisus Hristos. Și aici am, aici am ajuns la versetul 17. Și în aceste versete am vrea să vedem, de fapt, că Iisus, la timpul prezent, ne cheamă la masa Lui, masa Lui Hristos pe care o oferă în timpul vieții sale pământești. Și nu vreau acum să parafrazez, dar cuvântul Dumnezeu ne spune în felul următor. Așa, Iisus spune, în timpul cinei, a trimis pe robul său să spună celor poftiți, veniți căci iată că toate sunt gata. Noi știm că în timpul venirii sale, el a venit și a vestit împărăția lui Dumnezeu și i-a poftit întâi pe cine? Pe evrei. Și vedem aici, putem spune, trei tematici, motive, de ce oamenii l-au respins pe Hristos. În primul rând, datorită bunurilor materiale, datorită materialismului, spune așa, un om a zis, am cumpărat un ogor și trebuie să mă duc să-l văd, rogu-te să mă ierți. Deci vedem că mulți, ca și tânărul bogat, l-au respins pe Hristos datorită banilor, mamona, Dumnezeul acestui veac. Apoi, în al doilea rând, spune, unii datorită profesiei, imaginii sale, spune, am 5 perechi de boi și mă duc să încerc, mă duc să fac ceea ce sunt chemat să fac, meseriile mea. Deci vedem că unii pun mai mult viața lor profesională decât pe Hristos. Și apoi, în al treilea rând, vedem aici familia. Când s-a întors, robul a zis, tocmai acum am însurat și de aceea nu pot să vin. Vedem că pentru mulți familia sunt înaintea cinei Mântuitorului. Dimineață, fratele păstor Ciprian a vorbit despre cina Domnului și aici am vrut să ajung, și anume,
noi, ca și biserică, suntem chemați să participăm la cina Domnului prin slujire. Asta este mesajul din această pildă. Chemarea bisericii nu este doar să ne aducem aminte de Hristos și de jertfa Lui. Trebuie să o facem, fiindcă este o șansă, o poruncă. Fiindcă acum, la trecerea din ani, înțelegem de fapt că trecutul, memoria este legată de prezent prin cină. Și știm că cina cea de taină vorbește despre prezent și viitor. Noi, ca și pocăiți, ne place. Ce ne place? Ne place trecutul, că cineva pentru noi s-a murit, a sacrificat, a suferit și a făcut totul ca noi să fim mântuiți. Amin? În al treilea rând, ne place că vom fi cu Domnul în ceruri și vom moșteni împărăția și vom cânta o cântare nouă și vom sta la masă cu Domnul. Ne place și partea asta, slavă Domnului și pentru asta. Amin. Dar este o perioadă în istoria mântuirii, în istoria lui Dumnezeu, în care biserica este pusă în această istorie, în care tu și eu trebuie să slujim. Slujirea nu este nicio virtute creștină, nu este nicio roadă a Duhului Sfânt, ci slujirea este o poruncă pe care însuși Iisus ne-a dat-o. Iisus ce a zis? Faceți și voi ce am făcut eu, nimic mai mult decât să limităm pe Iisus Hristos. Și asta este mesajul de anul nou. Noi, anul acesta, să nu facem altceva decât ceea ce Iisus a făcut. Hai acum să ne gândim la spălarea picioarelor. Asta a fost un lucru pe care noi, ca și pentecostali, în istoria noastră pentecostală, ne-a despărțit adesea, fiindcă unii spun trebuie să facem, nu trebuie să facem. E o pildă, e un exemplu. E o realitate practică, am vrea să ne rugăm și Dumnezeu prin cuvântul Lui, El să ne descopere adevărul. Noi ceea ce știm este că la cina cea de taină, la această cină pe care Iisus a dat-o, am putea spune, ucenicilor Săi, haideți să ne imaginăm, este Creatorul care se umilește în fața creației Sale. Dumnezeu se apleacă pe genunchi înaintea ucenicilor. Este simbolul Creatorului care se umilește înaintea creației Sale. Și știm lucrul acesta explicat în Filipeni, capitolul 2. Și acolo vedem exemplul umilinței, smereniei pe care acolo ne spune Pavel. Să aveți în voi și gândul, adică atitudinea, viața, acțiunea pe care era și în Iisus Hristos. Deci, slujire, smerenie și umilință. Amin. Ceea ce aș vrea să vă duc în atenția voastră și apoi fiecare să luăm o decizie. În 1 Timotei, în capitolul 5, dacă nu greșesc, versetul 10, acolo ne spune Pavel lui Timotei, spune ca să primească văduvele ca și femeia lui Dumnezeu și să le respecte doar pe... Haideți să citim așa. O văduvă, ca să fie înscrisă în lista văduvelor, trebuie să n-aibă mai puțin de 60 de ani și să nu fie avut decât un singur bărbat. Și spune mai departe, să fie cunoscută pentru faptele ei bune, să fie crescut copii, să fie primitoare de oaspeți și să fie spălat picioarele, să facă spălarea picioarelor. Amin. Deci, biserica primară, ni se spune că femeile făceau spălarea picioarelor și este o, putem spune, o acțiune clară ca și un semn al unui om și al unei femei al Dumnezeu care ascultă de cuvântul Dumnezeu. Haideți și noi să înțelegem că viața pe care noi astăzi o trăim pe acest pământ până la moarte sau până la venirea Lui, noi nu facem altceva decât participăm la cina Domnului pe pământ. Înainte ca să fie consumată în glorie și să ne bucurăm de prezența glorioasă și maestată la cina din ceruri, noi acum suntem cu toții prezenți la cina lui Dumnezeu. Și nu vreau să spun că cina nu este o dată pe lună, când trebuie să venim, să ne mărturisim, să ne cercetăm și să stăm la masă cu Domnul, și cina este un mod de viață. Și asta este participare pe care dimineața fratele păstor Ciprian spune așa, ca și biserică,
ca și biserică, este atât de ușor pentru noi să venim la masă cu Domnul o dată pe lună, să facem spălarea picioarelor, să ne bucurăm de îmbrăcămintea și zâmbetul frumos al fraților, dar atunci când trebuie să spălăm băile, atunci când trebuie să facem curățenie, atunci când după să strângem mizeriile, atunci când trebuie să rănim o văduvă, când trebuie să facem o dărnicie, atunci întotdeauna vrem ca altcineva să facă, altcineva să fie un exemplu. Întotdeauna când facem un lucru de jos, spunea, un lucru pe care nimeni nu l-ar face, să punem această întrebare, ce ar fi făcut Hristos lucrul acela pentru noi? Dacă Hristos a coborât să spele picioarele ucenicilor al lui Iuda, cel care a creat pământul, cel care a fost Dumnezeu și e Dumnezeu, a fost gata să se umilească, de ce e atât de greu pentru noi să ne smerim și să recunoaștem că fratele de lângă noi este Sfântul Domnul, este omul Dumnezeu, este cel care trebuie iubit, iertat, respectat? De ce? Pentru că ei sunt chemați la cină și prezența la cină ne dă valoare. De ce? Fiindcă omul acesta este cel care este stăpânul, noi suntem invitați la cină și de aceea noi trebuie să fim îmbrăcați în hainele cinei întotdeauna, la timpul prezent. Așa spune, la urmă stăpânul a zis, duceți-vă unde? La drumul, la garduri și găsiți acolo pe cei din lumea, pe cei căzuți, pe cei bolnav. Și spune așa, cei săraci, cei ciunci, orbi și șchiopi. Sunt patru categorii de oameni care, pe vremea lui Hristos, ei nu puteau să intre în templu și nu puteau să vină la cină datorită dizabilității, datorită că pe vremea lui David a dat o lege să nu intre. Dar vedem că Hristos cheamă, ne cheamă pe toți cei ciunci, orbi. Aici vorbește și în mod spiritual, că El este acela care de pe ulițele cetății, din lumea aceasta a pierzării, Dumnezeu în harul Lui arată mărimea mântuirii, puterea harului și puterea calvarului. El are putere să transforme și să ne sfințească, să ne învrednicească și să fim poftiți și prezenți la cina Domnului. Haideți să recunoaștem că dacă suntem la masă cu Domnul, El ne-a curățit și El ne-a chemat și El ne-a făcut să participăm în mod clar, printr-o viață trăită în ascultare, în slujire, în devotament, în pasiune. Și m-am bucurat aseară la biserică, spunea cineva că ceea ce trebuie anul acesta, trebuie să fim mai înflăcărați, mai dornici să slujim pe Domnul printr-o viață trăită în pasiune, determinare, patos, pasiune. Prea adesea suntem atât de încărcați cu dorințele omenești să reușim să avem visuri, țeluri înalte și cu siguranță, prin disciplină, oamenii din lume ajung departe și noi putem ajunge dacă călcăm pe cadavre și dacă intrăm într-un regim de disciplină, dar noi suntem Biserica lui Hristos și noi doar împreună cu El trebuie să stăm la masă cu Domnul prin participare, prin slujire, prin ascultare, prin, putem spune, acea lucrare divină pe care Dumnezeu o face cu noi. Adică tu și eu, atunci când am fost născut din nou, noi ne-am încărcat cu lucrarea lui Hristos. Noi am participat în moartea și învierea Sa. Deci noi suntem cetățenii cerului și de aceea Dumnezeu ne cheamă să trăim la înălțimea, așteptarea voii Sale în anul acesta. Noi să așteptăm pe mirele prin slujirea noastră, prin vegherea noastră, prin ceea ce Dumnezeu ne cheamă să fim și să facem. Tu ești comoara de preț, tu ești acei robi care sunt la masă cu El și am vrea să ne bucurăm de părtășia lui Dumnezeu de pe pământ, fiindcă eternitatea, veșnicia deja a început și suntem prezenți.
Când vom sta la masă cu Domnul, mintea noastră și viața noastră spirituală se conectează cu cerul și nu facem altceva decât, nu este o imaginație mentală, nu, ci este o prezență spirituală unitară în care noi devenim una în Hristos și una în biserică. Adică este simbolul că biserica este unită atunci când stăm la masă cu Domnul. Altfel, știm cât de diferiți suntem. Haideți să înțelegem că atunci când lăsăm ca Hristos să fie totul totului tot, când El este plinătatea dumnezeirii în noi, noi suntem oamenii și femeile Dumnezeu prin care veșnicia își este modelată prin noi. Haideți să ne ridicăm picioare și am vrea să ne rugăm, să ne pregătim la cina Domnului. Am vrea să ne rugăm, să ne rugăm în această seară. Dacă ești orb, ciunt, olog, aleluia, Dumnezeu în această seară îți aduce vindecare prin rănile sale. Aleluia, în locul acesta este locul Betesdei în care El atinge suferința ta, boala ta spirituală și ești întărit de Dumnezeu prin puterea cuvântului Său. Aleluia. De asemenea, nu mai sta la intersecții de drumuri. Dumnezeu vrea să mergi înainte direct pe cale. Cum spuneau frații, avem un țel, Hristos, cina Lui, aleluia, e diferită de cina de la Revelion. Cina lui Dumnezeu, aleluia, sunt acolo cerul, îngerii și Hristos Domnul, apostolii. Vom sta la masă cu Petru, cu Ioan, ce frumos va fi, nu-i așa? Dovada clară că vei fi acolo este dacă vei sta astăzi la masa Domnului. Și tu vei putea sta la masă cu Domnul dacă vei cere iertare, pocăință, să începi anul cu Hristos, să zici, Doamne, vreau ca Tu să fii totul totului tot. Ne rugăm cu toată biserica și Domnul să lucreze. Amin. Aleluia, glorie lui Iisus.